Primul moment în care am auzit vorbind despre Dinu Lipati, când am auzit în copilărie, aveam aproape 10 ani, cred, este când o rudă a familiei mele, după ce m-a ascultat cântând la pian și m-a felicitat de extraordinara mea abilitate pianistică, mi-a spus: știi că Dinu Lipati a murit. Asta a fost primul moment în care am auzit numele Dinu Lipati. Este bizară această întâlnire cu Lipati. Eu nu știam cine este Lipati, mi s-a explicat și pe urmă, peste câteva săptămâni, aceeași persoană a venit și mi-a spus: știi că Lipati n-a murit. Ce se întâmplase? Un ziarist foarte zelos din Elveția, văzând că Lipati lipsește din viața de concert la sfârșitul anului 49 și începutul anului 50, el a lipsit vreo 8 luni din viața de concert. Ori el era foarte iubit în Elveția și a anunțat într-un ziar că Lipati a murit. Bun, din fericire, vestea nu era justă. Al doilea este conferința lui Dragoș Tănăsescu despre Lipati, care m-a impresionat extraordinar de mult și care a fost în mult timp, nu știu anul exact, dar în orice caz după 1950, când Lipati încă era privit cu rezervă de autoritățile românești. Și nu mai vorbesc că a fost și exclus din Uniunea Compozitorilor, ca și Enescu de altfel. Am avut ocazia să asist la un concert cu Dinu Lipati și atunci a apărut această nevoie să-i cunosc viața. Și am avut șansa cu prietenul meu Grigore Bărgoanu să fac o serie de cărți și articole și emisiuni radio în care dau toate datele care eu le-am avut până atunci împreună cu colegul meu în legătură cu acest carte. E greu de spus dacă m-am apropiat de Lipati datorită tragismului vieții lui sau datorită valorii lui de... Amândouă lucrurile se împletesc. La conferința lui Dragoș Tănăsescu am fost impresionat, bineînțeles, de toate amănuntele vieții lui, de evoluția lui și recunoașterea lui internațională în așa de scurt timp. Cariera lui internațională a durat 7 ani, nu mai mult. Înainte a avut o carieră în țară de câțiva ani, cu turnee prin țările din jur, dar cariera internațională și aprecierea lui care a trecut și peste ocean prin discurile pe care le au început să circule, a fost foarte scurtă. Și cele două elemente, tragismul vieții, frumusețea umană a personajului și perfecțiunea artei lui, în special pianistice, s-au împletit în sufletul meu și am început, independent, singur, să fac niște cercetări. Vorbim despre Dinu Lipati însemnează a face un fel de rezumat al cărților și tuturor corespondențelor care le-am făcut. Cred că nu interesează asta. Mai degrabă v-aș spune niște episoade izolate din care poate s-ar crea unele semnificații. Discuția despre Dinu Lipati se leagă de Florica Muzicescu permanent prin valoarea și colaborării dintre ei. Încă nu pot vorbi de Florica Muzicescu fără să vorbești despre Dinu Lipati și reciproca. Dinu Lipati era simplu și modest în fire, iar interpretările sale poartă pecetea probității, precum și a unei simplicități și sincerități totale în discursul muzical, unite cu perfecțiunea mănuirii materialului sonor, acesta în întregime subordonat conținutului expresiv. Imaginea artistului cu aceea omului s-au suprapus armonios într-un relief impresionant care explică faima internațională a pianistului român Dinu Lipati, săvârșit din viață la numai 33 de ani. Ager la minte, cu un foarte fin simț al umorului, sfios și curajos totodată, iar în raporturile sale cu oamenii, totdeauna atent, prevenitor, discret și extrem de generos. Iubea natura,
și din toată ființa lui se revărsa o caldă bunăvoință ca o lumină binefăcătoare. Acestea sunt însușirile caracteristice care au hrănit rădăcina darurilor sale muzicale excepționale. Avea un talent născut extraordinar și o ușurință de mânare fizică, manuală. Avea toate calitățile făcute parcă special pentru pian. O mână foarte mare, când s-a dezvoltat, avea o mână care cuprindea o 12 de la do până la sol. Ceea ce seamănă cu câțiva mari pianiști, ca Johann Sebastian Bach, de exemplu, care avea și el o mână extraordinară, sau dintre pianiștii mai actuali, ca Richter sau ca Benedetti Michelangeli. La Florica Muzicescu a ajuns la propunerea lui Mihail Jora. Lipati a început învățământul muzical, ca să zic așa, asta cu mama lui, care, ținându-l pe genunchi, l-a învățat preludiul de Bach. După aceea a avut o profesoară a cărui nume n-am reușit să-l aflu, de care se vorbește în 2-3 locuri, o profesoară destul de în vârstă, care era foarte agreabilă și pe care Lipati spune că o iubea foarte mult. Părinții lui au vrut când s-au hotărât să-l îndrepte către muzică, în special Teodor Lipati, revin la el, pentru că el era, cel puțin în copilăria lui Lipati, el a fost motorul. Mai târziu a fost mama. S-a adresat lui Mihail Jora, care era o mare personalitate muzicală în acel timp, și l-a rugat să vină cu băiețelul lui să-l asculte. Și Jora a acceptat, fiind foarte sceptic, am mai văzut eu dal de ăștia, spune undeva într-un interviu, am mai văzut o dal de ăștia în salonul meu, nu-mi făcea mai. Și când l-a auzit cântând, a rămas atât de uimit de calitățile lui Lipati, că a acceptat imediat să-i dea lecții. Severitatea lui Florica Muzicescu are și alte semnificații. De pildă, exista un obicei între profesorii de atunci, așa zis schimb de prizonieri. Erau două mari profesoare pe vremea aceea, la început acestui secol, Florica Muzicescu și Muza Ciomac. Deși de temperamente complet diferite, erau foarte buni prieteni și făceau ceea ce se numește schimb de prizonieri. Când treceau prizonierii la Muza Ciomac era fericire, când veneau de la Muza Ciomac la Florica Muzicescu erau disperați de ce urmează. Cu această ocazie însă îmi spune Muza Ciomac personal următoarea informație. Tânărul Lipati, adolescentul Lipati, când a venit la mine, nu credeam că va avea evoluția de acum. Era o pornire spre tehnică și spre numai repertoriul de tehnică. Și uitați-vă ce dezvoltare nebănuită de mine a putut să aibă sub aspectul artistic. Aceasta e o altă problemă, care sigur de o problemă de psihologie, dar întotdeauna este foarte interesantă. Dar, fiindcă vorbim de tehnică, aici Lipati are o observație care poate ar trebui și asta să aibă anumite echivoc în interpretare. Lipati spune despre Florica Muzicescu, i-am datorat în întregime meșteșugul meu pianistic. Acest mare compliment care îl face, mai multe sunt chestiuni de complezență, pentru că întâmplarea a făcut că eu să cunosc o scrisoare în care se vede alt Lipati și poate adevăratul Lipati. El, din cauza delicateței lui, crea o senzație de firav, de suav. Era un tip foarte energic și foarte ironic. Dar nu se vedea lucrul acesta, pentru că politița lui exterioară era determinantă în calificarea care se dădea. De pildă, Florica Muzicescu, având elevă, fiind trimis un elev din Bulgaria, un absolvent al conservării de acolo să ia lecții, întârziind elevul la oră și enervată Florica Muzicescu că întârzie, așteptându-i ușa, a văzut că Petrov stătea în genunchi și se ruga.
Floica Muzicescu e celebră prin exercițiile ei de relaxare, care au avut un efect extraordinar pentru anumiți elevi ai lui și în special pentru Lipati, de relaxare care era foarte greu de suportat de un copil, în orice caz. Știu că am vorbit cu ea. Odată m-a rugat să mă ocup de un copil și a zis, eu nu mă pot ocupa de copil, dar pot să te ocup și să faci intrări în pian. Și m-a pus la pian să fac intrări în pian. Prima mișcare care a făcut, nu e bine. Era un exercițiu în care și elevul trebuia să-și lasă mâinile foarte destinse și pe urmă să facă un atac, să atace o notă, un acord. Atacul ăsta a făcut direct și cu o suplețe și cu o lejeritate a brațului totală. Este elementul esențial și foarte dificil de obținut, în special pentru tineri, a avea degetele foarte, foarte pregătite, rotunde și agile și sensibilizate, deci dure într-un fel, ca și cum ai avea un mic plumb și brațul ușor ca o aripă de pasăre. Asta îți dă posibilitatea de a nuanța. Când ai brațul foarte ușor, poți, dacă vrei să faci o nuanță mai forte, să îngreunezi, ai de unde. Există o foarte mare posibilitate de nuanțare. Și libertatea asta a brațului aduce sensibilitatea în vârful degetelor. Face ca totul să curgă în vârful degetelor. Și lucruri care profesoara mea mi le-a explicat. Pentru mine Lipati este o inspirație din extraordinar de multe puncte de vedere. În primul rând, lirismul și poezia pe care el o aduce în fiecare ce frază pe care o cântă, apoi fidelitatea extraordinară față de intenția compozitorului și faptul că întotdeauna se pune în slujba muzicii, așa cum altcineva spunea, serviți muzica și nu vă serviți de ea, este, cred, un lucru foarte, foarte important și mi se pare evident în fiecare piesă pe care o ascult. Evident calitatea sunetului și perfecțiunea tehnică pe care în ziua de astăzi ne-o dorim din ce în ce mai mult și avem impresia că mulți chiar o realizează, dar nu cu acuitatea și cu onestitatea aceea muzicală și artistică pe care Lipati o are. Și a avut-o întotdeauna, cred, în orice caz, în tot ce ne-a lăsat ca moștenire pe aceste înregistrări. Malheureusement, je n'ai que de regrets. J'ai le grand regret que je n'ai jamais joué avec lui. J'ai le grand regret que je ne l'ai pas connu pendant les années qu'il était auprès d'Enesco et quand j'aurais pu le connaître plus profondément. Donc, moi aussi, bien que je l'ai connu pendant plusieurs années, l'impression que j'ai de lui dépasse de loin les quelques moments que j'ai eus avec lui, personnellement. Il reste un être très exceptionnel et qui porte une espèce d'ambiance avec lui, parce qu'il faisait de la musique comme Enesco faisait la musique, c'est-à-dire qu'il brûlait la musique. Mais dites-moi, lorsque vous vous trouvez devant une œuvre que vous ne connaissez pas encore, avez-vous un procédé, si j'ose ce mot, un procédé traditionnel pour en pénétrer toutes les subtilités et arriver à une interprétation voisine de la perfection? À proprement parler, je n'ai pas un procédé, mais évidemment, je dois m'établir un plan afin de faciliter et d'abréger la période de travail, qui est la période en somme la plus ingrate
en même temps que la plus belle d'un côté. Je tâche d'apprendre l'œuvre sans toucher le piano autant que possible les premières semaines. Surtout pour une œuvre piano et orchestre, c'est un grand avantage car on apprend non seulement sa partie, mais tout l'ensemble. Ensuite, et seulement ensuite, je tâche de mettre les doigtés. Un bon doigté facilite le travail de 50% et permet pour des années de graver au point de vue mémoire l'œuvre plus que toute mémorisation en dehors du piano. Après le doigté, ce sont les nuances. Et là, évidemment, on doit rester dans le cadre du texte, c'est-à-dire se conformer le plus possible aux indications, aux intentions et suggestions de l'auteur. Une période d'à peu près 1 mois ou 2 me suffisent pour apprendre l'œuvre suffisamment pour la connaître, mais pas suffisamment pour la jouer en public. Et j'estime seulement ensuite qu'il faut la laisser reposer et la reprendre pour le travail définitif, le polissage, le finissage, quelques mois après. Et alors j'ai la joie quelquefois de constater que pendant ces mois de repos, l'œuvre a mûri, a travaillé d'elle-même, si j'ose dire ainsi. Toată lumea știe despre Lipati și spre marea mea bucurie, fiecare pianist cu care vorbesc, fiecare tânăr pianist sau mai puțin tânăr pianist îmi menționează numele lui Lipati de fiecare dată când vine vorba despre pianiștii lor preferați. Și Lipati este între pianiștii lor preferați. Dacă ei spun 2 sau 3 nume din istoria pianisticii, șanse sunt enorm de mari ca Lipati să fie printre ei, ceea ce pe mine personal nu mă miră absolut deloc, mă încântă și mă bucură. Din păcate, sigur, este mult mai puțin cunoscut faptul că el a și scris muzică și că a scris muzică foarte frumoasă în foarte multe cazuri și de fapt talentul lui este evident în fiecare lucrare pe care a scris-o. Cred că aici se poate face mai mult și mă simt responsabil și eu din punctul acesta de vedere, pentru că sigur lumea știe extrem de bine cine a fost Lipati, dar foarte puțini sunt conștienți că el a fost și compozitor, nu numai pianist. Deci cred că asta este ceva la care trebuie să ne gândim și la care eu personal mă gândesc și aș vrea să schimb un pic percepția din punctul ăsta de vedere. Schimb armonia. O parte a doua mai rapidă. Și o încheiere plină de aplomb. Trebuie să fie foarte amuzant copilul cântând, copilul de 5-6 ani cântând asta. În acest răcăi de culegere de piese sunt unele foarte copilăroase, cum e acest Printemps, primăvara. Sau altele inspirate din folclorul orășenesc pe care a putut el să-l asculte și care în special era încurajat de la Bon Surchea, pe care, uite, de exemplu, i-a scris asta ei. Total diferit de celălalt. Deci deja avea o paletă de preocupări muzicale foarte variată. Pe urmă, Dulce amintire, cu 6 bemol la cheie. Bun, el cânta, habar n-avea de bemol, cânta pe clapele negre. Atmosferă foarte profundă și și inspirată. De neuitat rămâne momentul când am auzit în calitate de compozitor, când avea numai 5 ani.
găsesc un echilibru perfect între posibilități tehnice excepționale și trăirea operelor muzicale la un nivel de spiritualitate înaltă. Această îmbinare se găsește foarte rar și cred că de la Liszt, despre care iară s-a spus că este cel mai mare pianist, desigur, al timpurilor lui, neavând însă posibilitatea de a-l asculta în calitate de interpret, Dinu Lipati rămâne cu avantajul de a putea fi verificat, ca să spun așa, în toate înregistrările perfecte pe care ni le-a lăsat. Era un om cu mult umor și talentat în multe privințe. Mama lui povestește în cartea ei că la nașterea lui Valentin, fratele lui, prima lui grijă a fost să-i se păzească mâinile, pentru că vrea să-i dea lecții de pian. Și pe urmă, când frățiorul a crescut, Lipati îi povestea povești inventate de el, cu tot felul de zâne și de personaje inventate, și îi juca ca un actor, îi povestea poveștile astea într-un mod foarte sugestiv. La concertul care am avut, în primul rând, am fost și la repetiție. A fost un episod, concertul a dat cu George Georgescu. Și mi-amintesc că Lipati sufla mereu nasul. Și a zis: Dinule, termin deodată cu nasul ăla. Iar apropo de nas, este să facem o legătură anatomică. Lui Lipati i-a plăcut foarte mult un studiu de Chopin în terțe. Și a rugat-o pe profesor dacă îi dă voie să cânte. Și Florica Muzicescu, cu delicatețea ei de care am vorbit, i-a spus: după ce ai nasul așa de mare, ți-l iei și la purtare. Vezi de treabă că mai e până să faci toate acestea. Lipati nu a zis nimica și a studiat, și după 3 luni l-a cântat. Și acum ce îmi relatează Florica Muzicescu: am rămas uimită, l-a cântat extraordinar. Non seulement avec une grande émotion, mais aussi avec une grande obéissance à ces grandes valeurs. Je bénis le ciel d'avoir connu si bien Lipati, d'avoir compris ce qu'il était de son vivant, et je le remercie, je le bénis de l'affection qu'il m'a donnée, sans jamais en limiter l'expression. Nadia Boulanger, profesoara lui, a spus: vreau să faci mai mult compoziția, mai lasă de pian. Nu pot, draga mea, să fac relatele care mi s-au spus, pe așa de mult iubesc pianul. În același timp, Florica Muzicescu îi spune: Lipati era umil, știa că în fața compozitorilor el trebuie să aibă acea reverență, cum să o numim așa direct. Dar cel mai grav mi s-a părut afirmația lui George Enescu. După moartea lui Lipati, George Enescu spune următorul lucru: a fost marele pianist care știm, dar alții l-ar fi fost și altceva dacă ar fi fost compozitor. Această ierarhie care se face între compoziții și între interpret și compozitor, cred că se false de la început. Când ajungi la niveluri superlative, nu se mai fac comparații. Că poți să fii compozitor de valoare sau prost, poți să fii interpret de valoare și valoare până la genial. Încât cred că această subordonare care s-a creat până în ziua de azi. Și azi toți cred că a fi compozitor este un lucru important, a fi interpret un lucru oricum acceptat. Dinu a impresionat prin această simplitate, pe care el cred că o căuta în toate lucrările, încerca să ajungă la adevărul piesei, cum spunea el. Și căutând în lucru de zi cu zi al piesei, încerca să înlăture din ceea ce el credea prea personal și să lase numai sâmburele adevărului piesei. Și cum îi spunea el elevilor: când ați găsit acest sâmbure adevăr, aveți curajul să-l spuneți apoi publicului cu voce tare. Chez Lipati, il y avait une très grande unité entre son être
comme nous avons tous un être, notre corps, notre personne, notre intelligence, notre sensibilité, notre imagination, notre spiritualité. Et lui, il était un grand artiste qui avait reçu la capacité d'être relié avec des forces, employez le mot que vous voulez, spirituelles, surnaturelles, magiques. Au fond, le mot n'importe pas beaucoup, mais c'était là. Et cette force, il l'avait même dans son regard. Et on n'oublie pas son regard. Et il l'avait dans les sons qui sortaient de ses doigts quand il jouait du piano. Et c'est probablement ça qui a passé, forcément dans ses récitals, forcément dans ses leçons, mais qui passe encore dans ses disques, malgré l'imperfection, comparativement à ce qu'on fait aujourd'hui, des enregistrements de disques. When they discovered all these big names, these big pianists, and I, especially here, I'm very happy to speak about Dino Lipatti, that I love, that I appreciate. I think he was the first real contemporary pianist with a very romantic soul, but with such a modernism in his playing, and so thrilling, very revolutionary in this kind of playing, because usually it was maybe the great old-fashioned style, but he was very modern. Lipatti a plecat cu Madeleine prima dată, oarecum furându-și nevasta, pentru că nevasta era deja meditată cu Cantacuzino, altcineva. Adică vreau să spun că a fost o chestiune așa și de intrigă și probleme de familie și Cantacuzino a refuzat să-și dea divorțul decât în ultimul an al vieții lui Lipatti. De altfel, Lipatti, dacă nu făcea așa, nu avea posibilitatea să cum să spun, Madeleine n-avea posibilitatea să apară cu toate lucrurile acestea, decât după ce a văzut că, într-adevăr, e soția lui Lipatti. Din punctul de vedere, însă, în legătură cu soția, iarăși fac o paranteză, și mama lui Lipatti. Exista cum să spunem, o foarte mare potrivire, care chiar este, aș spune eu, negativă și nu face plăcere, nu face, cum să spun, nu creează nicio apreciere nici de partea mamei, nici de partea lui Madeleine. Lipatti a făcut testamentul exclusiv pentru Madeleine Lipatti. Am cunoscut acest testament. Am crezut că pot să lucrez cu el, să văd dacă e parte. Nimic pentru mama lui. Pentru că a spus, după ce eu nu o să mai fiu, Madeleine o să aibă timp, mama nu o să priceapă să facă. Și a făcut testamentul. Mama lui din Lipatti a dat o judecată. A fost proces. După acest proces, ea a putut să obțină un fel de diurnă de la statul român în calitate de mamă, fiindcă nu mai avea dreptul respectiv de moștenire prin această, vreau să spun, prin acest testament. Adică era limitat, drepturile lui Lipatti erau limitate de acest testament, care erau făcute numai pentru mama lui. Și mama lui a sezat lucrul acesta și are deseori aceste paranteze cu rezerve față de Madeleine Lipatti. Alors, que dire encore de Lipatti? C'était un être profondément humain, généreux, compréhensif, indulgent pour les autres, très sévère avec lui-même. Pendant toute sa maladie, il a fait preuve d'un courage surhumain. Il voulait donner de la joie malgré son état physique dramatique, je puis le dire. De altfel, scrisorile care le-am, între alea puține care le-am în legătură cu dragostea dintre Lipatti și Madeleine, sunt scrisori de genul acesta. Te iubesc cu verde, cu albastru, adică face niște comparații de culori,
iubirea respectivă foarte, foarte entuziasmate, așa, și foarte, într-un fel, exagerate. Maladia lui a început să se manifeste din 43. Până când, la un moment dat, s-a constatat că este boala lui Hodgkin, care se numește limfogranuloză malignă, în fine. Și lui s-au dat tot felul de tratamente. Cel mai obositor tratament erau razele X. Maladia a fost descoperită și s-au încercat toate tratamentele care existau în timpul lui. Am avut ocazia, când am fost la Geneva, să cunosc printre alții și pe doctorul lui, care mi-a povestit diferitele etape ale bolii și medicamentele care i le-au dat. Și doctorul s-a apropiat foarte mult de doctor. Doctorul a ținut foarte mult la Lipati. Sur les dernières photos de Dinu Lipati, în ultima fotografie a lui Dinu Lipati, îl vedem ținând în brațe un copilaș. Lipati are un zâmbet fermecător și nu ne putem închipui, văzându-l, că era cu câteva săptămâni înainte de a muri. Copilașul este fata mea cea mai mare, care are astăzi 20 de ani. Și Dinu i-a fost naș. Povestea aceasta este destul de înduioșătoare. Cu câtva timp înainte, pe când fata mea nu se născuse încă, într-o zi, îl întâlnesc pe doctorul lui Lipati și spun: doctore, mai sunt speranțe? Nu mai sunt. Atunci îi spun: dar ce se poate face pentru el? Poate să moară mâine, poate să mai trăiască 6 luni. Tot ceea ce puteți face pentru el este să-i dați impresia că credeți în viața lui și să-l tratați ca pe cineva care într-adevăr face parte dintre noi. Am fost foarte impresionat de asta și, întorcându-mă acasă, i-am spus soției mele: ești de acord să-i cerem lui Dinu să fie nașul copilului nostru? Pentru că în acest fel îi vom da impresia că noi credem cu adevărat că va trăi. Și atunci soția mea a acceptat și așa Lipati a fost nașul fetiței mele, Allegra. Dacă mă întrebați astăzi ce gândesc despre el, ei bine, cred că este extraordinar de viu. Că rareori un artist a continuat să trăiască în asemenea măsură în amintirea celor care l-au cunoscut. Muzica, discurile sale sunt ascultate și ai impresia că Dinu e aici. Avea ceva parcă nepieritor în interpretare, ceva care te făcea să te gândești la un înger. Și, poate tocmai din această cauză, mi se pare că timpul nu trece peste interpretările sale. Totuși, se întâmplă ceva minunat cu Dinu și de aceea nu ne putem gândi cu tristețe la el. Era bucuria însăși. Era cineva care avea atâta mulțumire de a trăi, atâta dragoste pentru muzică, încât toată viața i-a fost un zâmbet, ca acest zâmbet pe care îl are în ultimile fotografii. Declinul fizic începe odată cu cariera lui de internațională reală, extraordinară. Și este un mare contrast cum să se exprime el într-o scrisoare. Zice, înainte, zice, eram sănătos tun și trăgeam mâța de coadă. Acum, zice, am propuneri de concerte peste tot și nu le pot face față. A avut propuneri pentru America, pentru un an, sau mai mult de un an în America, un turneu. Propuneri pentru Australia, nu mai vorbesc de propunerile din Europa, la care a făcut față cât a putut. Dar boala l-a împiedicat să ducă să circule în afara Europei. Numai până în Anglia a putut să se ducă și foarte bine că acolo a fost primit admirabil și a avut posibilitatea de a face niște înregistrări care au rămas
au rămas celebre. El suferea de multe lucruri. Avea o descalcifiere a coloanei. Era în pericol să fie paralizat din cauza asta. Avea un complex de suferințe fizice și doctorul a făcut eforturi extraordinare, având rezultatul cel mai bun în momentul în care s-a descoperit cortisonul, și acum, care era foarte scump pe vremea aceea, și grație unui ajutor extraordinar acordat de mai multe personalități, Yehudi Menuhin, Stravinsky, Charles Munch, i-a fost adus cortisonul din America și i-a fost administrat la începutul anului 1950, cu un efect extraordinar. El a avut impresia și se exprimă că renaște. În urma acestui tratament, Lipatia și-a revenit și la începutul anului 50, după lungi de zile de absență din viața muzicală, a revenit cu câteva concerte care au rămas memorabile la Zurich, la Berna, la Geneva. În februarie 50 este celebrul concert în care cântă concertul de Schumann cu Anselme și în care cronicile au spus revenirea lui Lipati. A fost primit cu o căldură și cu un entuziasm nemaipomenit de public și există înregistrarea acestui concert, care este mult mai emoționant decât celebrul disc foarte bun de altfel, care se dă ca exemplu a concertului de Schumann sub direcția lui Herbert von Karajan. Ultimul recitat de la Besançon al lui Lipati are nocturna respectivă care o cântă de o mare frumusețe. Despre acest moment el spune într-o declarație: nu regret boala care o am, m-a ajutat să fiu mai sensibil. E foarte interesant și acest aspect. Cu ocazia filmului făcut de Philippe Roger la Besançon, am întâlnit câteva persoane care au asistat la festival, care aveau toate peste 80 de ani. O doamnă care este în prim plan pe una din fotografii, fotograful care avea aproape 100 de ani când l-am întâlnit acolo, care ne-a dat o serie de fotografii care nu erau cunoscute, foarte surprinzătoare și frumoase, făcute de el din toate părțile, din partea publicului, din partea luate și de pe scenă. Și toată lumea își aduce aminte, dar amintirea asta este ca o brumă. Dar cum s-a prezentat? Dar, zice, s-a prezentat. Nu știau să-mi spună detalii pe care pe mine mă interesau. De exemplu, Lipati n-a putut să cânte ultimul vals pe care îl prevăzuse în ordinea lor. Se spune, dar nimeni nu mi-a spus exact, că ar fi început două măsuri și s-a oprit. Și că s-a oprit, nu l-a cântat, s-a întors în cabină și pe urmă a revenit pentru a cânta bisul, celebrul bis al lui, coralul Jesus bleibet meine Freude. Și nimeni n-a știut să-mi spună exact acest lucru. Deci asta n-am știut. Că a cântat coralul a rămas în mintea celor care au ascultat ca un lucru atât de extraordinar și din păcate nu s-a înregistrat.
Dinu Lipati pot să spun că a murit prea devreme. De altfel, în timpul concertului lui, Lipati avea o sticluță cu cortizon și din când în când bea din sticluța aceea, ca ultimul vals să nu mai poată să-l facă și să leșine în culise. Asta n-a mai apărut. De frica că va capota, nu s-a înregistrat atunci în momentul acela. S-a întâmplător, printr-un fel de împrejurare particulară, au apărut imprimările. Pentru că au evitat să înregistreze, deși dacă ajunge cu concertul până la sfârșit. Este greu de rezumat în câteva cuvinte personalitatea lui, care s-a manifestat în două domenii principale, pianul și compoziția. Foarte dotat și într-una și în cealaltă, realizat la maximum posibil pentru cei 33 de ani de viață în ceea ce privește pianul, realizat mai puțin în compoziții din lipsă de timp și energie, dar cu niște elemente care prevedeau ceea ce spunea Ducasse, care era profesorul lui de la Ecole Normale, va fi un al doilea Enescu. Erau niște elemente de mare valoare în compoziție. Deci, personalitate complexă, din punct de vedere muzical, o personalitate foarte complexă și profundă din punct de vedere uman și o viață plină de lumină și de durere și de suferință. E extraordinar de văzut traiectoria acestui om care, am putea spune că a învins destinul prin ceea ce a reușit să facă, depășind cu mult ceea ce putem face noi, realiza noi cu modestele noastre mijloace. Da. Lipati avea conștiința valorii lui și în același timp nevoia lui ca aceste valori să le prezinte și avea, să zicem, timiditatea de a le prezenta. De unde e acel aspect sfios, Lipati apare așa, un fel de diafan, un fel de zeu. Lipati era un tip foarte lucid și foarte ordonat. Nu începea studiul decât când are toate creioanele bine ascuțite, aranjate la rând în ordinea lor. Adică era și tipicar. De altfel nici nu se putea un om să aibă atâta precizie în textul pe care îl face, fără să aibă această inclinație de tipicar. În sensul, în cazul de față, în cazul bun, dar cu aceste aspecte.